Când vinul se scufundă, cuvintele nuată. Omul beat este miel, porc, maimuță sau leu. Ambiția și răzbunarea sunt mereu înfometate. Copii mici, griji mici, copii mari, griji mari. Dumnezeu hrănește păsările care dau din aripi. O faptă bună este precum un clopot care cheamă oamenii la închinare. Abstinența și postul vindecă multe necazuri. Dacă invidia ar arde ca focul, lemnele n-ar mai fi așa de scumpe, dacă i-ar fi o febră, toată lumea ar fi bolnavă, dacă i-ar fi fost o ciumă, de mult s-ar fi sfârșit cu lumea. N-a mai fost niciodată un om așa rău, încât să nu fie și altul mai rău. Cine lasă în urma lui copii, nu moare niciodată. Numai un orb se întreabă de ce se iubesc cei care sunt frumoși. Lingușirea este ca umbra, nu ne face nici mai mari, nici mai mici. Gospodina își ia lumina de la bărbat precum luna de la soare. Cine are bani mulți și nu are copii, nu e bogat, iar cine are copii mulți și nu are bani, nu e sărac. Fii prieten cu cei buni și nu ai de ce te teme de cei răi. Este greu să plătești pentru pâinea care a fost deja mâncată. Un câine bun nu aleargă după oricine le strigă. După ce a băut, fiecare își spune părerea. Un om trebuie să stea pe un loc foarte înalt pentru a-și vedea propria soartă. Odată ce ai ajuns pe mare, trebuie fie să navighezi, fie să te duci la fund. Unde galopează calul, vrea să alerge și homarul. Darurile fac femeile amabile, preoții indulgenți și legile flexibile. O vrabie suferă la fel de mult ca un cal, atunci când își rupe piciorul. Dacă pisica avea aripi, toate vrăbiile ar fi murit. Înțelepciunea nu crește întotdeauna cu anii. Vinul și femeia îi corup și pe cei mai cuminți. Mulțumim pentru vizionare! Dacă v-a plăcut acest videoclip, lăsați un comentariu, iar dacă nu sunteți abonat, apăsați butonul de abonare pentru a fi la curent cu noi citate lăudate zilnic.